prima țară calificată în finala de sâmbătă. Suedia am hotărât că da, nu? Da, și Că va Portugalia intra și Malta în finală. și Estonia. Să vedem prima țară. Prima țară, Lituania. Nu era pe lista mea. Lituania? Nu te-ai gândit, vezi? Nici nu mi-aduc aminte. Păi știu care a cântat în costum cu cămașa albă așa. Dragostea și cu... este oarbă, da, ce la ochi. Bun, l-am notat, Lituania. Nu era pe lista favoriților și nici la telespectatori. Hai că mai sunt surprize, nu e chiar cum ne așteptăm noi. Finalistul cu numărul 2 este... Știți ce țară? Da, eu știu, Suedia. Eu cred că Suedia va fi anunțată printre ultimii. Nu cred. Eu zic să scăpăm de o grijă. Malta. A doua finalistă din această semifinală, Bosnia-Herzegovina. Era fata la pian. Da. Era pe lista. N-a cântat rău. Nu. M-am supărat eu așa un pic, că s-a îmbrăcat prea trist. Așa, negru. Deci Bosnia-Herzegovina și Lituania până în acest moment. Finalistul cu numărul 3. Cine crezi? Să fie Turcia, să fie... Cine să fie? Estonia. Al treilea finalist, Serbia, prima melodie intrată în competiție în această seară și era pe lista favoriților telespectatorilor noștri. Sârbii sunt în finală, sunt veseli, delegația lor zburdă acum. Prin camera verde. Au stat un pic în tensiune. Ce muzică bună! Suspans, numărul 4, care merge în finala de sâmbătă. S-ar putea să fie și Ucraina. El nu cred că va fi. Nu. Sperăm să nu. Spre binele nostru. Ucraina, ai avut dreptate. Ucraina merge în finală. Be My Guest, Gaetana. Un spectacol și melodia este foarte catchy, foarte și te prinde. Are o voce foarte bună. Te prinde. Ucraina. Mai avem încă 6? 6. Am ajuns la numărul 5. Ne întreabă pe cine am vrea să vedem. Hai, spune, răspunde-i. Eu aș vrea să văd Războiul Stelelor. Numărul 5. Suedia, evident. Și auziți reacția sălii. Da, are deja fan club. Sunt colegii de delegație, normal. Nu știu, eu am auzit toată sala strigând. Nu știu dacă ai fost atent. Uite că o vedem și noi mai la lumină, că așa în show a fost în penumbră. Numărul 6. Să vedem cine ocupă poziția 6 în Dar tu ai emoții? De ce ți se pare? Simți așa emoții? Că de obicei și la 11 metri și... Macedonia, care iară nu era pe lista mea de favorite. Și iată că este contrazis blestemul poziția a doua din concurs. Ți-am spus. S-au calificat în finală. Iată Ucraina. Băieții cu fustele și cu multă culoare. Să vedem. Acum să văd finețea ta de observator. Nu mai am nicio finețe pentru că se pierdut total. Eu zic una. Sunt multe țări din fosta Iugoslavie. Norvegia este, spuneam, cel solistul născut în Iran. Băiatul cu gluguță. Uite ce bucurie acolo în grup. Cel care arăta ca din revistele cu Rahan. Da, corect, așa e, uite, vezi? Dar vocea nu prea l-a ajutat. Nu, dar l-ajută fizicul. E ca la noi. Bun, trecem mai departe. România. A fost... Eu tot timpul văd România, oriunde mă duc. Și eu la fel. Trecem mai departe. Numărul 8, Estonia.
Estonia este melodia care, spuneau telespectatorii, seamănă cu compoziția maestrului Cornel Fugaru, Spune-mi, interpretată de... Nu e lui Cornel Fugaru, sigur? Este al Lionel Tudor. Lionel Tudor? Da. Mai prins iar pe picior greșit. Cea pe care au interpretat-o Monica Angel și Marcel Pavel. Cula. Numai că mesajul era... Melodia Monica Angel, Spune-mi. Spune-mi, nu. Da. Care nu era cântată cu Marcel Pavel. Stai că te explic eu după, că sunt în tensiune acum. Da, tu care zici era de cea... Da, Cornel Fugaru. Da. Doamne. Eu am crezut că... Corondică, te trag de codică. Emoții, au mai rămas 2 poziții în listă. Malta, așadar. Păi, ăștia cum au votat că sunt pierdut în spațiu total, ca ce criterii? Malta, uite. This is the Night se numește melodia Kurt Calleja. Veselie, triumf de o seară, să vedem cine râde la urmă. Cine ești tu de nepupi? Că băiatul ăla l-a cântat. Unde-i băiatul cântăreț? Uite, în schimb a cântat fata din dreapta, știi, că a avut o intervenție un pic nefericită. Ei bine, doamnelor și domnilor, cel de-al doilea finalist a fost anunțat. A mai rămas un singur loc. Este biletul de aur către finală. Turcii se țin de mâini. Rabia mă la visează. Domnul Joker se uită disperat după ajutor. De dame. Ce țară? În continuare, întrebări și iar întrebări. Și unde-i biletul de aur? Iată. Uite că vine. Dar veniți mai repede, că oamenii aceia suferă. Nu pe tine te aplaudă. Hai, aplaudați-i. Dar cine sunt cei cu pălărică? Nu i-am văzut mai de. Sunt niște doamne. Sunt cele din backing-ul vocal al suedezei. Ultima țară calificată în finală. Chiar că e greu. With the golden ticket. Țara cu biletul de aur. The last contestant to qualify for the Big Saturday Show is... Dacă te scamatorii biletul de aur. Da, ca să umple timp. Uite-l, nu e. Nu e Joker. Tu te acasă și schimbă-ți vopseaua de păr. Pentru că meriți. Și voi, hăinuțele, poate ceva mai colorat. Este Turcia. Ai văzut omul iliac? S-au ținut de mâini și iată. Facem ce facem și nu scăpăm de marinar. Pentru că el cânta despre... el cânta despre o iubire pe un vapor. marinarului pe vapor, sigur. El își căuta iubita,